Mai întâi de toate, eu vă mulțumesc că ați dat curs invitației noastre la o conferință de presă care nu va fi foarte lungă, ci va încerca să informeze opinia publică cu privire la ceea ce se întâmplă în județ și care este implicarea noastră a autorităților județene, locale și a prefectului în aceste activități. Prima informație. Aseară a avut loc o ședință a Comitetului Județean pentru situații de urgență, în cadrul căreia s-a analizat situația creată la Pucioasa și în localitățile limitrofe orașului Pucioasa legat de furnizarea apei potabile. Pe acest subiect, domnul prefect și cu domnul Sandu Oprea o să vă fac o prezentare detaliată. În al doilea rând, vreau să vă spun că și ieri și astăzi conducerea prefecturii, a Consiliului Județean, a Primăriei Târgoviște și primarii din teritoriu au fost implicați în acțiunile de dezepezire. Am fost și azi noapte aici și vreau să vă spun că cei mai prezenți pe teren, aseară a fost domnul prefect și trebuie să-i mulțumim, a fost de asemenea prezent Adrian Dumitru, fiind reprezentantul Consiliului Județean de permanență pe această activitate și de asemenea domnul Alin Manole, în calitate de director al Societății de Lucrări, Drumuri și Poduri Dâmbovița, responsabilă de dezepezirea unei părți importante a drumurilor județene. Vreau să vă informez că la momentul acesta, pe drumurile județene, acționăm cu 74 de utilaje, din care 27 sunt utilaje proprii ale SCLDP. De asemenea, în perioada anterioară de ieri am acționat tot cu cele 74 de utilaje, am împrăștiat 466 de tone material antiderapant, din care 100 de tone sare și 366 de tone de nisip. De asemenea, 48 de tone de apă sărată, 26 de tone de nisip și avem angrenați în activitățile de dezepezire 122 de muncitori. După această conferință de presă, cu toții suntem mobilizați pe teren. Eu am să merg pe zona Pucioasa Fieni și o să mă întorc pe Moreni. Domnul Adrian Dumitru va merge pe zona Cobia, Dragodana, Găiești până la Șelaru. Domnul Antonescu de la zona Văcărești până la Potloci și domnul Alin Manole va asigura verificarea zonei Băleni-Crevedia. Din datele pe care le avem la acest moment, nu există niciun drum județean blocat. Știrea care a fost difuzată pe un post național de televiziune ceva mai devreme, potrivit care ar fi blocat drumul la Vișina, este falsă. Sau poate o fi vreun drum, știu eu, lateral, vreo uliță, pe undeva nedezepezită, ceea ce nu este exclus. Dar drumul județean, de la Șelarul la intrarea în județul Dâmbovița până la Găiești, sigur, se circulă în condiții de iarnă, dar nu există niciun fel de blocaj. Vreau să vă informez de asemenea că avem în stoc, aprovizionat la SCLDP, întreaga cantitate de sare, nisip, material antiderapant și carburant necesare aceste cantități până la sfârșitul perioadei de iarnă. Deci, din această perspectivă, nu există niciun fel de probleme și suntem pregătiți să facem față corespunzător unor situații mai dificile decât cea care a fost în aceste două zile. Cam aceasta este situația pe drumurile județene. Legat de localitățile din județ, vreau să vă precizez că aveam dimineață 24 de localități fără energie electrică, cu precizarea că nu sunt în integralitate afectate aceste localități. Lista înseamnă Mănești, Ungureni, Voinești, Râncaciov. Vedeți, Râncaciovul e parte din comuna Dragomireș, Picior de Munte, parte din Dragodana, Vișoara, Lucien, Dumbrava, Perșinat, Raciu, Sperieteni, Gurașuții, Gura Ogniței, Ognița, Ochiur, Gorgota, Cătunul, Șotânga, Mogoșan, Dragodana, Burduca, Meri, Cuparu. În total, la ora 6 dimineața, erau 8240 de abonați fără energie electrică. Se lucra de către Electrica cu 12 formații, cu câte 12 mașini și la momentul acesta, cu siguranță, multe din aceste situații sunt rezolvate.
uite, avem și ultima situație. La momentul acesta mai avem 20 din 24. Aninoasa, Răzvat, Voinești, Bărgulețu, Râu Alb, Văcărești, Tărtășești, Todobești, Braniștea, Gulia, Lungulețu, Vișina, Picior de Munte, Ludești, Uliești, Comișan, Râncaciov, Niculești, Valea Mare și Covia. Vedeți că sunt și altele apărute. Sunt, în general, defecțiuni create de acumularea de zăpadă pe firele de energie electrică. Mai sunt afectați 1427 de abonați și se intervine la remedieri cu aceleași echipe, care includ 56 de persoane. Cam aceasta e situația pe drumurile județene. O să vă rog să fiți de acord, să-l invit pe domnul primar Cristian Stan să vă prezinte situația pe municipiul Târgoviște. Da, mulțumesc, domnule președinte. Vă spun și eu bună ziua. În Târgoviște se acționează de aseară, de la orele 19. Inițial au fost cisterne cu soluție salină. După aceea am intervenit cu utilajele pe care noi le avem în dotare, utilaje cu lamă, autobasculante cu lamă, sărărițe. În total, în Târgoviște acționează, începând de la orele 19 aseară, 21 de utilaje. Am avut înregistrate câteva evenimente. Este vorba de arbori căzuți în spatele parcării de la CEUR, la unde am intervenit în cursul dimineții. De asemenea, au fost pe strada Vasile Blendea arbori căzuți, doi arbori căzuți, am intervenit de asemenea oportun. Pe Cernăuți am avut și un accident pe calea domnească, s-a înregistrat un accident pe sensul dinspre sensul giratoriu în față la Complexul Muzeal Curtea Domnească. N-au rezultat victime umane, numai avarii la autoturism. De asemenea, aș dori să menționez că în afara utilajelor pe care noi le avem în activitate în momentul de față, încă 80 de persoane de la Direcția de Salubritate și SECE Ecosal, care acționează în acest moment în municipiul Târgoviște, zona centrală. De asemenea, în momentul acesta se acționează cu 3 cluburi în Priseaca, urmând ca de la această conferință de presă să plec la Priseaca pentru a vedea exact ce se întâmplă acolo. Problemele deosebite se pare că acolo ar apărea. Aș mai menționa și faptul că pentru toți cei care doresc să sesizeze situații legate de sau probleme generate de zăpadă, se pot adresa dispeceratului Direcției de Salubritate la numele de telefon 0372766267 sau 0731316716. Menționăm faptul că mâine dimineață, începând cu orele 3, pentru a asigura fluența traficului și pentru a asigura accesul facil la unitățile de învățământ și la zonele aglomerate din municipiul Târgoviște, vom acționa cu toate utilajele și cu aproximativ 170 de oameni de la Direcția de Salubritate Ecosal și Municipal Construct, astfel încât la ora 7 să fie tot în ordine în municipiul Târgoviște. Fac un apel la furnizorii de telefonie, de internet, de cablu, de TV, să intervină, să curețe infrastructura care este în proprietatea lor și să remedieze avariile. Din cauza căderilor de zăpadă sunt probleme, repet, internet, TV, telefonie mobilă. Noi o să-i ajutăm cât de mult putem. Pe această zonă intervine și serviciul voluntar pentru situații de urgență cu 20 de oameni. Deci peste 100 de oameni în momentul de față în Târgoviște. Sigur că unii din ei sunt obosiți, dar facem eforturi pentru a face față. Dacă va continua, în momentul ăsta nu sunt probleme deosebite, nu sunt drumuri, străzi blocate. Dacă va continua să ningă, noi vom fi în continuare pe teren și vom face în așa fel încât dificultățile generate de căderile de zăpadă să fie cât mai puține. Mulțumesc! Da, domnul Sandu oprea pentru a vă prezenta situația cu apa de la Pucioasa. Mulțumesc și eu,
necesare câteva aprecieri, câteva precizări în spiritul transparenței și în spiritul informării corecte a opiniei publice. Și în acest sens aș vrea să precizez că, virgulă, conducerea companiei de apă Dâmbovița a luat toate măsurile prevăzute de lege pentru a asigura informarea populației și autoritățile competente asupra riscurilor identificate referitoare la o prezență microbiologică crescută a unei bacterii, se numește Clostridium perfringens, în apa provenită din barajul de la Pucioasa, apă de suprafață și care este singura sursă de alimentare cu apă pentru localitatea Pucioasa, localitățile Vulcana Băi, Vulcana Pandele, Brănești și parte din Doicești. Prima prezență a acestei bacterii a fost semnalată ca urmare a analizelor și a probelor prelevate în data de 14 ianuarie, o prezență de 4 unități sau 4 colonii la 100 de mililitri de apă prelevată, conform prerogativelor și conform atribuțiilor, această prezență putea fi tratată dacă se menținea în acești parametri cu mărirea cantității de clor în apa procesată și cu monitorizarea atentă a probelor ulterioare pe rețeaua de distribuție. Direcția de Sănătate Publică, Compania de Apă Târgoviște, a trecut la prelevarea probelor din rețeaua de distribuție. Deci această prezență de 4 unități a fost sezizată în stație la intrarea și în, să spunem, în decantoare și în filtrele existente în stația de tratare a apei Pucioasă. Pe rețeaua de distribuție, prezența atât în probele DSP-ului, cât și în probele companiei de apă a fost zero, deci n-a existat riscul îmbolnăvirii populației, așa cum greșit s-a speculat de către niște comunicatori și va juga să nu inducem în rândul populației această stare de panică și de prezentarea unor informații eronate. Probe au fost ridicate și în cursul zilei de 15 și în cursul zilei de 16. S-a identificat o prezență crescută, mergând până la valori de 32 de unități la 100 de mililitri, provenită din apa din barajul Pucioasa. De pentru care conducerea companiei de apă, conform prerogativelor stabilite de hotărârea de Guvern 974 din 2004, a informat Primăria, Comitetul Județean pentru Situații de Urgență, Direcția de Sănătate Publică, Inspectoratul pentru Situații de Urgență și a dispus neîntârziat măsura opririi apei în localitățile la care v-am făcut referire. Vreau să precizez că societatea pe care o reprezint a procedat conform prerogativelor legale, a informat Direcția de Sănătate Publică și Primăria asupra acestor neconformități și a întocmit de urgență un plan de măsuri pentru oprirea alimentării cu apă, pentru spălarea filtrelor, pentru curățirea decantoarelor, pentru curățirea bazinurilor de la Mușa și de la Pucioasa Sat și Brănești. Vreau să vă spun că Direcția de Sănătate Publică are obligația, conform acestei legi, de a anunța populația. Noi am comunicat mijloacelor de informare în masă, posturilor de televiziune, asupra acestei situații. De asemenea, măsuri pentru asigurarea calității apei potabile poluate la sursă revin în conformitate cu actul normativ pe care vi l-am prezentat Direcției de Sănătate Publică, Apelor Române și Consiliul Local. Deci n-aș vrea să se translateze o problemă care nu e de competența companiei de apă în sarcina companiei de apă. Am reținut și acele date că societatea pe care o reprezintă are obligația legală să furnizeze apă. Vă spun că nu am această obligație, am făcut-o din respect față de utilizatorii acestui serviciu. Și pe cale de comparație, în momentul când se sistează alimentarea cu gaze sau alimentarea cu energie electrică, nu cred că vine Enelul sau Distrigazul să asigure butelii la poarta consumatorilor.
sau baterii necesare pentru curent, ca să înțelegem în ce mecanisme ne desfășurăm activitatea. Al doilea aspect pe care vreau să-l prezint opiniei publice este faptul că societatea pe care o reprezint în cursul anului 2015 pentru monitorizarea acestor parametri avea obligația legală la Cucioasa, deci la stația de epurare, să preleveze 12 probe legale, am prelevat 17, la consumator 10, s-au prelevat 31, la Mușa aveam obligația să prelevăm 10, s-au prelevat 26, la Brăneci 10, s-au prelevat 20, la Vulcana Băi 6, s-au prelevat 11. Toate aceste probe au fost conforme. Problema principală este că în momentul în care a fost gândită această sursă de alimentare cu apă, nu s-a luat în calcul că practic barajul Pucioasa s-a asigurat ca un deversor și ca un colector de tot ce s-a deversat în amonte de acest obiectiv. Vreau să vă spun că în ceea ce privește compania de apă, deversarea din stația de epurare fiind respectă parametrii legali, este monitorizată, se încadrează în parametrii stabiliți prin normele de mediu NPTA 001 și 002, deci nu, această poluare nu s-a produs din cauza companiei de apă Târgoviște, ci datorită acumulării în timp și deversării necontrolate în acest lac de către toți consumatorii aflați pe firul apei în Ava. Da. Mulțumesc, Sandu. Vreau să mai vă fac și eu două precizări. Prima, care privește alimentarea cu apă, am luat măsuri la Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului pentru a duce apă în bidoane, pentru ceea ce avem noi nevoie. Știți foarte bine că la Pucioasa avem un centru medico-social cu bătrâni care au o situație specială și avem mai multe case protejate unde avem beneficiari minori din sistemul de protecție socială. Și cel de-al doilea lucru pe care vreau să vi-l spun, am văzut undeva o știre, cred că ieri, potrivit căreia Comitetul Județean pentru Situații de Urgență nu face nimic să discute cu primarii, să informeze de fenomenele meteo din județ. Este o informație falsă, spun eu. Sandu a fost ceva mai atent la cuvânt și a spus eronată. Deci cu toți primarii din județ am discutat și eu și domnul prefect, de mai multe ori în cursul acestor zile, și domnul Adrian Dumitru și domnul Oprea Alexandru. În al doilea rând, am făcut scris tuturor și le-am cerut, am transmis și pe mail și pe fax, le-am cerut să intervină pe drumurile comunale și, în al doilea rând, să sprijine acolo unde este necesar, până vin utilajele de la Consiliul Județean, acțiunile de dezepezire. Și avem, în general, un feedback pozitiv, în sensul că toată lumea s-a implicat și toată lumea a dat un sprijin acolo unde a fost necesar. Și eu v-aș ruga și cred că așa este corect, este bine, să luăm informațiile de la sus. Și eu, și domnul prefect, și domnul primar și domnul Sandu Oprea răspundem 24 de ore din 24 la orice telefon. Vă rog pe domnul prefect, care, repet, vine de pe teren azi noapte, a stat aici. Le punem la final pe toate. Vă salut pe toți și îmi cer scuze că am întârziat 5 minute. Eu aș vrea să trecem direct la etapa de întrebări ca să fie mai productiv. Da. Aștept întrebări din partea voastră referitor la situația pe care ați frământat-o zilele astea pe dreptul. După întrebările domnului prefect, o să vă rog să este adresate domnul. Domnului prefect, vă va comunica și domnul inspector general. Inspector general, că luăm măsurile luate pentru unitățile de învățământ. Da. Deci vă ascult. Pentru domnul prefect nu aveți deci, vreau pentru domnul prea după. Deci intervenția mea... e regulă. Bun, e regulă. Atunci trecem la întrebări și eu vă răspund funcție de cum consider. Conform prevederilor legale, odată ce am luat sistarea furnizării serviciului de apă,
În momentul în care Direcția de Sănătate Publică îmi confirmă că probele sunt conforme, atunci le iau furnizarea apei. Pentru corecta informare, aceste valori ies după 24 de ore de la prelevarea probei. Deci ultimele probe au fost ridicate aseară la ora 19. O să am asupra acestor probe primele informații în jurul orelor 18-18.30. Dacă aceste probe sunt conforme, o să trecem la reluarea furnizării de apă în măsura în care și pe apa din bazine, v-am zis, este evacuată și de la Mușa și de la bazinul de la Brănești și vom reface aceste bazine prin umplere, prin probe conforme. Deci până când nu ne Direcția de Sănătate Publică nu ne confirmă că aceste analize sunt corecte, noi nu avem cum să furnizăm acest serviciu. Cauza exactă a apariției acestei bacterii în bazin? Este prezentă în toate apele de suprafață ca urmare a deversării în ape a unor materii fecale. Și cine a făcut? Deja, pe tema asta, aici vă răspund eu. Aseară am avut comitet județean pentru situații de urgență. L-am convocat pentru ora 21, au participat toți membrii și, ca primă măsură, Inspectoratul Județean de Poliție a deschis un dosar în care să vedem de către o instituție autorizată să descopere cine a produs această poluare. Nu putem să facem presupuneri, pentru că apoi ar trebui să le susținem și atunci, eu zic să așteptăm că este de luare această cercetare și veți primi datele. Abatoarele din zona Pietrușiței deversează în bazin? Inclusiv în râul Ialomița. Deci toate deversările se fac. Ajunge în bazin. Da, ajung în baraj. Deci, din acest motiv, am discutat cu domnul Zepi și nu pot să vă spun mai mult, pentru că sunt câteva suspiciuni. Foarte rapid, toate instituțiile, abilitate, acționează și ne vor da datele pe care le aveți. O măsură suplimentară pe care am luat-o aseară în Comitetul pentru Situații de Urgență a fost aceea de a suna un secretar de stat de la Ministerul Apelor și trimite și de la Ploiești un laborator mobil pentru a lua probă și din baraj și pe parcursul superior, în amonte. Când avem analizele, vi le comunicăm foarte transparent. Dar nu se putea evita treaba asta? Al doilea secretar de stat, am luat legătura cu domnul secretar de stat Arafat. Dânsul a luat legătura cu președintele Crucii Roșii și s-au deblocat cantități importante de sume de bani pentru a duce apă potabilă îmbuteliată. Numai astăzi ducem și vă dau exact cifrele la Spitalul Pucioasa, în Pucioasa 8 tone de apă, respectiv 4.140 la spital și la primărie 3.840, aproximativ 8 tone de apă îmbuteliată, în afara apei pe care o duce compania de apă prin cele 4 cisterne de câte 1.500 de litri, apă potabilă. Spitalul la Pucioasa nu are puțuri? Nu. De asta am întârziat, că am fost la Pucioasa la spital, am fost și la stația de tratare. Oamenii nu sunt agitați la spital, au ce le trebuie la momentul ăsta și urma să vină camionul cu cei 4.000 de litri de apă îmbuteliată să se dea la fiecare bolnav pentru apă de consum. Se știa că un abator deversează apă în Ialomița, care Ialomița ajunge în bazin și în bazin. Nu pot să fac, să merg mai departe. Sunt unele suspiciuni. Dar de ce să stricăm un lucru care se cercetează de cei de la poliție și veți avea rezultate foarte repede, poate și mai repede decât mine, că văd că aveți informații. Da, deci asta am făcut aseară, am deplasat și în teritoriu, vreau înainte să mă întrebați, doar să vă spun că, efectiv, apreciez ca pozitivă implicarea pe partea de drumuri, care m-a interesat în principal să nu avem nimic blocat de activitatea desfășurată de domnul de SCRDP și de drumuri naționale. N-am avut probleme, dar din contră m-am interferat cu București Nord, care trebuia să intervină, am sunat și nu erau de la noi. Deci s-a acționat, eu zic bine, n-am avut, așa cum s-a spus pe un la fel, un post de informare, că la Vișina e drumul blocat. Nici vorbă. S-a circulat normal și se va circula normal. Că am fost toți pe teren. La munte? La munte, n-am acum
datele să vi le dau, dacă mă poate ajuta domnul Manole, că... Nu sunt probleme pe drumul din munte. Sunt 6 utilaje, nu câte știu. 10 cm, e stratul de zăpadă nou, probleme cu viscolul, dar pe drumul pe Arducea Munte se circulă normal. Vreau să vă spun că noapte la 3, la Crevedia, zăpada nu mai era verticală, era orizontală, deci era un viscol destul de puternic și s-a intervenit pentru că domnul Cepar a dat telefon la dispecerul de la București și m-a gândit cu mașina pe drum. Eu zic că ne-am mobilizat. Bineînțeles că niciodată unii nu sunt mulțumiți. Domnule Oprea, comunicatul celor de la Direcția de Sănătate Publică a dat naștere unor speculații, că de aici s-a plecat. Așa este. Comunicatul lor a dat naștere speculațiilor. Așa este. Și de ce n-am anunțat imediat ce a descoperit treaba asta și v-a lăsat pe dumneavoastră să ieși, să vină ei ulterior? Pentru că v-am explicat că până la 5 unități se poate corecta acest parametru prin tratare cu suplimentare cu clor. Au fost prelevate probe, mai devreme de 24 de ore nu ai cum să ai un rezultat la acestor probe. În momentul când s-a văzut că această valoare este crescută, atunci s-a luat decizia. Pentru că vă dau un exemplu, intra cu 32 de unități în decantorul, venind din baraj, în decantorul primar de la stația de epurare Pucioasa și ieșea cu 16, sau intra cu 16 și ieșea cu 8. Deci prin tratarea cu clor, parametrii normali sunt 0. Deci așa trebuie să fie absentă în apa de consum. Dar, repet, această poluare vine din apa stocată în sursa de suprafață care se cheamă bazinul Pucioasa. Și ca să înțelegeți, priza din care compania de apă preia ca să facă această tratare a apei și după aceea urcarea în bazinul de la Mușa și distribuție pe rețea, este undeva la 7 metri sub nivelul apei din baraj. Deci, practic, în baraj a funcționat ca un decantor primar barajul și de acolo prindă nămol și prindă... Da. Eu am avut acolo o expresie de mai multe zile. Acolo, de acolo s-a plecat speculația. Vreau să vă mai completez. Primele probe au fost prelevate, scuze-mă, de un proiect în data de 14. Rezultatul primul l-am avut în 15. Cu patru unități, doamnă, repet, și v-aș ruga să fiți extrem de atentă și de la ce am spus. Patru unități puteau fi tratate prin mărirea concentrației de clor. Nu era o valoare, erau parametrii prevăzuți de normele legale. Bun, a doua probă sau următoarele probe care s-au luat în tot cursul zilei de 15, am avut rezultatul pe data de 16 la ora 17. La ora 17.30 apa a fost oprită. În momentul în care aceste probe indicau 32, 16, 18. Deci compania de apă a procedat absolut corect și conform prerogativelor stabilite prin normele legale. Nu avea cum să visez rezultatul probei și nu mi-l dă nimeni mai devreme de 24 de ore. Dar nu poate fi luat în calcul. Eu aseară, deci, nu știu, în Consiliu, în Comitetul pentru Situații de Urgență, am discutat cu domnul secretar de stat Jugan de la Ministerul Apelor și am convenit împreună să dăm drumul la apă mai repede, dar în condiții de securitate. Și am convenit să diluăm cantitatea de apă, pentru că problema este de acumulare în timp. Lacul de la barajul este colmatat. Nu mai este volumul acela de apă aproape inițial. Ca să urgentăm darea în alimentarea apei, va trebui să diminuăm probabil concentrația de material care este în apă. Și atunci se deversează controlat o anumită cantitate de apă și se înlocuiește, se primește apa cu apă din lacul de la Golboci. Dar nu ne putem permite să facem niciun fel de rabat, pentru că avem atâta lume pe traseu, atâția abonați și nu riscăm. Ieri m-a sunat domnul Oprea la ora 17.30, am convenit imediat că o sistem apa, am convocat Comitetul pentru Situații de Urgență și am hotărât asta. Măsurile v-au fost aduse, 4 măsuri, am anunțat spitalele, eu zic că am luat măsurile care se impudeau la momentul ăla. Acum, diseară, avem un prim rezultat, dacă este pozitiv, probabil trebuie 3 rezultate, am înțeles. Mâine seara putem decide dacă dăm drumul la apă și putem în siguranță cetățenii, pentru că altfel preferăm. Am vorbit cu domnul secretar de stat Arafat
și în situația în care suntem depășiți de cantitatea de apă pe care toți transportăm, ne va ajuta cu utilaje, cisternă de la județele limitrofe. Vă scuzați că am dormit o oră, dar de ieri până astăzi și de aia sunt puțin incoerent. Deci avem colaborarea permanentă și discuția permanentă. Vedeți că a mai apărut o problemă. Da. Am descoperit că un spital de talia celui de la Puceasa nu are o sursă independentă de apă. Da. Nu, poate că problema cea mai importantă este care rezultă de aici, că trebuie înțeleasă de toată lumea, trebuie să facem o investiție de câteva milioane de euro, peste 10 am făcut noi un calcul, pentru ca să încercăm să aducem apă din sursa 7 izvoare. Să nu mai fie... La un calcul pe care l-am făcut, domnul Antonescu se ocupă direct de subiectul ăsta, ne trebuie cel puțin 10 milioane de euro să aducem conducta până la Muroieni. Asta e primul subiect. Al doilea, veți vedea că în bugetul anului 2016 am prins un studiu care să ne spună de unde aducem surse suplimentare de apă. Mai avem o propunere de la județul Argeș să creăm împreună o sursă pe Dâmbovița, la limita dintre cele două județe, undeva la Icăi Mal cu Flori. Și studiul ne va spune cum trebuie să interconectăm sistemele astea, care au fost gândite și create independent, cu surse diferite, și cum putem să echilibrăm aducerea de apă din mai multe surse, în așa fel încât să avem un rezultat optim pentru tot județul Dâmbovița. Putem să mergem mai departe și să vă spun că, de exemplu, Moreniu, știți foarte bine că ia apă din județul Prahova, de la Paltinu, ceea ce arată că nu are nicio legătură funcțională cu sistemul de apă din județul Dâmbovița. Ne vor trebui investiții, afară de lucrările de apă și canal de le facem în localități, masive, în echilibrarea, interconectarea sistemelor și asigurarea dintr-o singură sursă a apei pentru întreg județul Dâmbovița. Asta e o concluzie foarte importantă, pentru că oricând, în ape de suprafață, deversări de tipul celei care s-a produs la Puceasa se pot întâmpla. E suficient un nebun care exploatează o afacere producătoare de lucruri de genul ăsta. Și aici mai vreau încă o precizare să vă fac. Am vrea să avem rezultatul mâine. Este vorba de culturi, de bacterii care ne aduc la un rezultat la un anume interval de timp. Nu că nu sunt tehnic, avem toate condițiile. Și avem analizele de la compania de apă, analizele de la Direcția de Sănătate Publică. Împreună verificăm și se va lua decizia optimă. Și mai e o problemă. Vedeți, toate tratamentele astea chimice și tot ce se face în alimentația asta, bacteria respectivă este puțin rezistentă la un anumit tratament. Și acum laboratoarele și de la nivelul Ministerului și de la compania de apă și de la DSP analizează cu ce intervenim ca să reducem cantitatea asta de bacterii pe să o ducem oare moptie. Sunt chimicale care se dau și animalelor și se bagă în mâncare, în orice, care se duc mai departe pe DSP, dar DSP-ul nu văd aici. DSP-ul, la momentul care a convocat, eu am discutat, în momentul care a convocat conferința, era ieșit de județ, dar a avut timp să revină. Și am zis, dacă este o problemă, oricum el mâine va organiza conferința de presă. Cine era ieșit din județ director? Era directorul. Da. Iescă para mea că n-am adus pe altcineva. S-au spălat niște oameni, să știți, mi-a făcut o apă. Ce noi judecăm? Ce chestii de reprezență? Mai sunt întrebări ca să putem merge pe teren? Avem da. Avem certitudinea când am oamenii neapărinea și că îmbucurător este următorul fapt. Până la momentul ăsta, pentru că eu am avut aici o mare semn de întrebare, nu s-a prezentat nimeni la spital să spună că are deranjament tradițional, deranjamente stomacale. Și sper să nu, pentru că apa în fază inițială era în parametri. Ceva s-a întâmplat acolo. Și de asta am solicitat la toate instituțiile subordonate și competente, care au măsuri specifice, să investigheze această problemă. Domnul, și mie mi s-a părut puțin suspect. Domnul inspector general, până la momentul ăsta am luat decizia închiderii unităților școlare din 4 din cele 5 localități afectate de lista apei, mai puțin Vulcana 2, pentru că în urma discuțiilor cu primarul de acolo și cu directoarea școlii,
se descurcă, având și toalete în curtea școlii, încă funcționale. Drept urmare, la Cucioasa, Vulcana, Pandele, 2C și... Da, unde nu sunt reconstruite. Deci, Cucioasa, Vulcana, Pandele, Brănești și Doicești, un număr de 18 unități școlare sunt închise. Vorbesc aici și structurile aferente lor. Cel puțin pentru mâine, nu știm încă pentru marți, dar avem sisteme de comunicare destul de bune până la nivelul ultimului părinte de elev și dacă un elev nu este informat, avem permanență la școală, astfel încât el să nu vină la poarta școlii și să constate că e încuiată. Conducerile școlilor sunt prezente la toate aceste școli. Mai avem niște probleme cu semnul întrebării asupra cărora vom lua o decizie în orele următoare. Vorba de Corbi Mari și Mănești. Mănești din cauza lipsei de energie electrică, dar dacă aș avea convingerea că se rezolvă, n-aș recomanda închiderea școlilor. Iar la Corbi Mari, cantitatea de zăpadă destul de mare, în urma discuției cu directorii școlilor de acolo, accesul către școli este destul de dificil la acest moment. Din nou, n-am luat o decizie pentru a stabili astăzi, acum, aici, dar... Tot, în general, eu plec la Corbi Mari și văd de ce. Da, mai s-a rezolvat. Deci, eu vreau să... Nu, eu o să plec la Corbi Mari și rezolvăm până la... Este nu. Este și domnul Antonescu. Da. Mergem împreună... Mai au primari aici, pe la Corbi Mari? Oftiți? Mai au primari la Corbi Mari. Eu am vorbit cu directorii școlilor. Unii zic că da. Și așa și comunicăm, deși în situațiile școlilor închise auzi, am discutat personal cu toți primarii. Trebuie să-l întreb pe domnul Miculescu. Domnul Miculescu. Da. Bine, mulțumim mult. Dacă mai aveți pentru mine ceva, dacă le reutilizez la Andreea tot ce... Vreau să fac o precizare. În cazul în care ne decidem să mai închidem niște școli, vă rugăm să ne... ajutați cu informarea, în sensul că noi pe prima pagina site-ului nostru punem în fiecare moment dacă e ceva nou. Ce mai bine prin difuzare. Și sunați-ne pe noi că răspundem. Și eu răspundeți bine, nu-i problemă. Prin Andreea. Da, prin regulă și prin Andreea. Bine.